Hello again. L-avem și pe Edi. Bună, Edi? Bună. Mai devreme, când am făcut, ne-am scos din forme, m-am cam grăbit, ca fata la măritat. De nu era încă asta, crema de fistic, nu era prinsă. Bine, m-am grăbit un pic, am avut și pe Raluca aici, și mami și toți, și eram curioasă să-mi spună ce părere au. Și pe urmă, restul de celălalt mulaj l-am băgat la congelator din nou și a ieșit. Așa, e ok. S-a prins și se desfac. Asta mai tare. Opa, gata. Și așa. No, din părerile celor ce am stat la masă mai devreme, mi-au spus că ar fi vrut mai mult cataif înăuntru, dar forma mea fiind mică, n-am avut cum. Și iar e prea dulce, na. Nu, mie personal nu prea îmi place. E prea dulce. Poate dacă ascultam de mami, când am fost la Lidl, ne gândeam ce ciocolată să luăm, dacă luam o ciocolată amăruie. Deci ciocolată amăruie și cu cataiful ăsta și crema de fistic, că poate se mai balansează gustul. Și îmi trebuie forme mai adânci, ca să pot să pun mai mult fistic cataif la mijloc. Dar eu zic că e bine. Deci, a doua încercare, arată ok, e foarte dulce, dar nu-i cine știe ce. Prea multă muncă, prea mult efort, prea mulți bani. Da, mai bine făceam ciocolată de casă, cum zicea mami. Oricum o zis mami, zice, nu mai strica ciocolata de casă, alea ce cumpărat, ce mai ai în punga aia și ciocolățele din alea de la Lidl, ține-le să faci creme pentru prăjituri. Deci gata. Nu mai fac nicio ciocolată Dubai, am terminat cu Dubaiul, am văzut, a ieșit, am gustat, e ok, dar cam atât. Da. O seară frumoasă vă doresc și toate cele bune. La revedere!